Execuția lui Nicolae și a Elenei Ceaușescu în ziua de Crăciun, după un proces care a durat câteva minute, ascunde o serie de detalii despre relația celor doi. În decursul ultimilor ani, mai mulți foști militari din Unitatea Militară Specială de Parașutiști care au dus la capăt execuția soților Ceaușescu au oferit o serie de detalii despre cum au reacționat cei doi după ce a fost citită sentința la moarte. În anii trecuți, doi foști militari din regimentul de parașutiști care a fost dislocat special la Târgoviște pentru a duce la capăt execuția soților Ceaușescu au povestit pentru The Guardian care a fost ultima dorință a cuplului dictator. Execuția celor doi s-a desfășurat atât de rapid, încât militarul care a fost însărcinat cu filmarea momentului nici măcar nu a reușit să surprindă toată execuția, filmând doar momentele de final. Primul care a povestit cum s-a desfășurat ziua procesului și execuția ceaușeștilor a fost Dorin Marin Cârlan, unul dintre cei 3 militari ce a făcut parte din plutonul de execuție. Acesta a povestit cum a golit încărcătorul de la AK-47 Kalashnikov în corpurile cuplului, de la mică distanță. Momentele de după execuție au fost televizate în mod faimos, transmise în România și în întreaga lume ca dovadă că o eră se încheiase, că cea mai turbulentă și violentă dintre revoluțiile care au prăbușit comunismul în Europa de Est în 1989 își atinsese obiectivul imediat. Da, m-am simțit ca și cum aș fi jucat un rol în istorie. Știam totul despre Revoluția franceză, despre ghilotină și am simțit că am făcut ceva similar, dar nu mă simțeam confortabil cu asta. Procesul a durat 1 minut și 44 de secunde, iar execuția mai puțin de 10 minute. Fusesem antrenat ca un comando pentru a lupta pentru această țară. Ceaușescu era comandantul meu suprem, iar eu fusesem antrenat să-l protejez cu orice preț, nu să îl omor. A povestit acesta pentru The Guardian în 2009. Timp de 2 ani, la sfârșitul anilor 1980, Cârlan a fost membru al unei unități de elită de parașutiști. În dimineața zilei de Crăciun din 1989, unitatea sa a fost anunțată că este nevoie de voluntari pentru o misiune specială catalogată de grad 0, care însemna că nu se știa că se va întoarce. 8 militari au zburat în 2 elicoptere în stil comando, a spus Cârlan, cu 150 de km la oră, dar la numai 15-30 de metri deasupra solului, pentru a zbura sub radare și în zig-zag. Destinația era o porțiune de teren din apropierea stadionului de fotbal Steaua București. Am fost întâmpinați de un convoi format din taburi și mai multe mașini în care se aflau înalți oficiali și generalul Victor Stănculescu, despre care știam de la televizor că este viceministrul revoluționar al apărării și pe care îl văzusem la televizor ca făcând parte din Frontul Salvării Naționale. Acesta a povestit apoi cum au zburat la Târgoviște 5 elicoptere în total, escortate de o puternică apărare antiaeriană, iar la aterizare generalul Stănculescu le-a spus în ce constă misiunea. Dragii mei tovarăși, a spus el, am avut încredere în parașutiști multă vreme, iar acum am încredere în angajamentul vostru față de Revoluție. El a precizat că va exista un tribunal militar excepțional pentru a aplica legea Frontului Salvării Naționale, pentru a încerca și a condamna cuplul care a făcut lucruri îngrozitoare pentru poporul român. Mergem împreună până la capăt? A întrebat el. Iar eu m-am gândit, care capăt? Atunci generalul a spus, dacă sentința este moartea, sunteți gata să executați această sentință? Noi toți, ca un cor, am răspuns da. El a fost nemulțumit de acest lucru și a cerut oricui era dispus să execute sentința să facă un pas în față. Cu toții am făcut un pas în față. Apoi a numit 3 dintre noi, un capitan, eu, un subofițer și un sergent. Ni s-a ordonat să scoatem pe toată lumea din clădire, să păzim ușa sălii de judecată și să ucidem pe oricine ar fi încercat să intre. Căpitanului i s-a arătat locul în care Ceaușescu urma să fie ucis dacă îi se dădea sentința de condamnare la moarte,
iar nouă ni s-a spus să golim un întreg încărcător de muniție în el, a mai povestit fostul parașutist. Acesta a povestit că Ceaușescu era speriat atunci când a apărut la proces și a întrebat dacă sunt români. Apoi, după ce a fost anunțată sentința cu moartea, cei doi se văicăreau ca niște copii, Ceaușescu spunând: "Nu se poate să ne omorâți ca pe niște câini." În acel moment, Elena Ceaușescu a cerut să fie executați împreună. "Dacă ai de gând să ne omori, atunci, din respect pentru dragostea noastră, nu-l omorâ pe el și nu mă face să privesc. Măcar lăsați-mă să mor împreună cu soțul meu." Iar generalul a ordonat: "Duceți-o la zid împreună cu el", a mai povestit Cârlan. Al doilea militar care a povestit momentul execuției a fost căpitanul Ionel Boieru, povestind cum Nicolae cânta imnul Internaționalei Comuniste, iar Elena îi drăcuia pe toți. "Încă am emoții când vorbesc despre asta. Sunt 2 vieți pe care le-am curmat. Este un lucru important. Într-un război este în regulă, dar când ucizi oameni neînarmați este mai dificil. Nu aș dori asta nimănui, chiar dacă meseria mea înseamnă să omor oameni", a povestit acesta, susținând că el crede cu tărie că gloanțele trase de el au fost cele care i-au ucis pe ceaușești, pentru că al doilea militar a înghețat de emoție și nu a tras, iar al treilea nu avea pistolul mitralieră setat pe foc automat. Cuplul, încă foarte îndrăgostit, a cerut să moară împreună, sfidând o sentință care dispunea execuții separate. A mai povestit acesta pentru cei de la The Guardian, susținând că le-a îndeplinit ultima dorință și că se consolează cu faptul că i-a ucis înainte ca ei să cedeze. "I-am împușcat foarte repede. Simt că i-am ajutat să moară cu demnitate", a mai spus acesta, precizând că se aștepta să simtă zgomotul puternic al gloanțelor în propriul spate câteva secunde mai târziu, de la o mitralieră grea staționată în spatele lor, curățându-i pe oamenii responsabili de execuție. Un alt detaliu a fost relatat de scriitorul Viorel Domenico în cartea Ceaușescu la Târgoviște. Andrei Chemenici, comandantul unității care îi păzise timp de 3 zile pe soții Ceaușescu, a povestit cum a reacționat Elena atunci când a aflat sentința de condamnare la moarte. Ofițerul a povestit că Nicolae Ceaușescu a plâns tot timpul din momentul în care a aflat că urmează să fie executat și nu a pus nicio rezistență atunci când militarii au început să-i lege la mâini înaintea execuției. În schimb, Elena se împotrivea și chiar a întrebat dacă în România se împușcă oamenii. "Nicule, în România se împușcă oameni?" Eu eram lângă general și întrebarea fusese pusă atât de provocator, încât mă așteptam să răspundă acesta, dar a intervenit Nicolae Ceaușescu, care, săgetându-l cu privirea pe Stănculescu, a răspuns: "Încă o trădare națională", a povestit Andrei Chemenici, comandantul unității militare 01417. Acesta a relatat că Elena a cerut îndurare, însă Nicolae Ceaușescu nu s-a opus nici când militarii i-au legat la mâini. Elena cerea îndurare, se împotrivea chiar. Nicolae Ceaușescu nu s-a opus, a acceptat inclusiv această umilință, însă plângea, îi șiroiau lacrimile pe obraz și suspina, a mai povestit ofițerul. Un alt detaliu legat de execuția lui Nicolae și Elena Ceaușescu vine din zilele în care cei doi au fost ținuți sub pază la unitatea militară din Târgoviște și au aflat cine preluase puterea în țară. Ani mai târziu, unul dintre militarii care i-au păzit pe cei doi a oferit un detaliu important în fața unei comisii senatoriale care a încheiat executarea celor doi. Altădată, rămânând doar cu soții Ceaușescu, m-au întrebat ce se întâmplă, ce se arată la TV, la radio. Ei nu aveau acces la radio și TV. Le-am spus că l-am văzut la televizor pe poetul Dinescu. Ea a spus: "Aoleu, a ajuns țara pe mâna nebunilor." Pe Sergiu Nicolaescu, ea a spus: "Na, uite-l și pe ăsta." Pe unul Iliescu, atunci el a spus ei: "Vezi, tu ești de vină, nu mai lăsat să-l terminăm pe ăsta."
a povestit unul dintre militarii care i-a păzit direct pe Elena și Nicolae Ceaușescu din ziua de 23 decembrie până în 25 decembrie, atunci când au fost executați. Acesta a mai povestit că în ceea ce avea să fie ultima zi de arestare, când Ceaușescu încă nu-și pierduse speranța de a reveni la putere, s-a repezit la o fereastră încercând să vorbească cu poporul. A urmat o scurtă busculadă, când acesta a fost tras înapoi de un capitan, însă s-a lovit la nas și a început să sângereze. Atunci, militarul a povestit că a rămas singur cu cei doi și că Nicolae Ceaușescu i-a oferit $1.000.000 să-l scape. Am rămas doar noi trei în cameră. Ceaușescu a venit la mine, m-a prins de epoleți și a spus: „Măi băiete, ai $1.000.000 de la mine și orice grad vrei în armată, dacă mă scoți de aici și mă duci în zona Voinești." Nu am răspuns și atunci ea a spus: „Lasă-l, nu vezi că-i sluga lui Iliescu?" Eu pe atunci nici nu știam cine e Iliescu, a mai spus militarul în fața comisiei senatoriale. Până data viitoare, toate cele bune.